O altă sursă de ouă proaspete și de bună calitate este găina mecanică. Evident, nu este vorba de o zburătoare cu mecanism de ceasornic și pene de fier, ci de un automat care livrează ouă de țară. O astfel de mașinărie a fost instalată la Timișoara și are succes. Colega noastră Dana Constantin ne dă mai multe detalii. Dana, te ascultăm! Un astfel de aparat, o găină mecanică, are o capacitate de 800 de ouă care sunt păstrate la o temperatură de 12 grade Celsius. Ouăle sunt aduse dintr-o fermă situată la aproximativ 20 de kilometri din Timișoara. Iar procedura prin care pot fi cumpărate este foarte simplă. Cumpărătorul introduce banii sub formă de bancnote sau de monede în automat, după care formează codul cofrajului cu ouă pe care îl dorește. Ouăle proaspete ambalate în cofraje sunt livrate de către aparat, iar cumpărătorul primește și restul de care are nevoie. Un astfel de aparat costă 8.000 de euro, dar proprietarii spun că investiția se amortizează ușor în timp. Doar într-o singură zi au reușit să vândă aproximativ 2.000 de ouă, iar cumpărătorii sunt încântați deoarece prețul acestora este mult mai mic decât în magazine, pentru că nu există taxă de raft sau adaos comercial.